Bună dimineața! Să mă apuc repede să-mi fac sandwich-ul. Noaptea cred că eu nu prea pot să dorm. Și atunci mă apucă somnul dimineața. Și îmi fac un sandwich repede cu așa. Uitați-mă, așez eu pe scaun. Așa. Și pun 2 feliuțe de șuncă de pragă. Uitați așa. O feliuță de brânzică. Așa. Și îmi ajunge. Îmi tai castravete. Îi mănânc tot cu coajă, că așa îmi place, nu-i curăț. I-am spălat bine și roșiura și castravetele. Roșia nu e chiar așa de bunicică, dar merge. Așa. Și vă doresc poftă bună. Un pic târziu, dar merge. O zi frumoasă. Vă pup!